Minunate sunt plaiurile Moldovei, dar dintre toate se distinge cel tăzlăuan, prin frumusețile sale naturale, prin trecutul său istoric și mai ales prin tradițiile sale care se păstrează de secole. Ne mândrim cu acest tărâm și cine vine aici nu mai pleacă. Tocmai pe acest plai mioritic de legendă se află și satul nostru frumoasa. Satul se află în partea de nord a județului Bacău, la limită cu județul Neamț. Este scăldat de râul Cazlău și străbătut de drumul județean 156 de ani. Se învecinează la nord cu comuna Tazlău din județul Neamț, la est cu comuna Blăgești din județul Bacău, iar spre sud și vest cu satele din comuna Balcani, și anume satul de reședință Balcani, satul Marginea și satul Schitu Frumoasa. Călătorul care vine dinspre Piatra spre Moinești este întâmpinat de dealul Cetățuia, la poalele căruia se află podul ce trece peste râul Tazlău. Aici, Tazlăul, după ce captează pârâul Cociorvei, lovește cu furie la baza acestui deal de mii și mii de ani. Totuși, râul este nevoit să-și schimbe direcția spre vest, unde și-a format terase. Dealul și-a luat numele de la cetățuia de lemn care exista pe timpul lui Alexandru cel Bun, unde era punct de strajă și unde străjerii încasau și dările de la vama tăzlăuană. Pe aici treceau caravane cu mărfuri, venite fie de la Sibiu și Brașov prin pasul Oituz, fie de la Rodna pe valea Trotușului. Și unele și altele se întâlneau la movila lui Ștefan cel Mare, de unde plecau împreună, plăteau dările la vamă și mergeau spre Piatra lui Crăciun, astăzi Piatra Neamț, până la Dorna. Dacă intrăm deja în satul Frumoasa, în șesul frumușenilor, observăm pe stânga cele trei rânduri de terase acoperite cu pășuni, fânețe sau ogoare. Iar pe dreapta străjuiesc dealurile Cetățuia, Miricica și Chirtoc, bogate în pășuni și mai ales în păduri veșnic verzi, alcătuite din brad și molit, dar și din falnici, stejari și fagi, care își schimbă coloritul și unde păsările prin trilul lor îți dă o stare de vis. Țin să reamintesc
că cel mai frumos sector este Valea Frumoasei și nu degeaba își poartă numele. Pe lângă fânețe și păduri, aici întâlnim însemnate bogății de petrol, gaze de sondă, sare de potasiu și izvoare sărate.